Salvedius, am aici cel mai nou gimbal de la Geon, forțosul Cinepeer Crane 4E. Îi zic forțos pentru că suportă până la 6 kg. Dacă vi se pare că seamănă foarte mult cu Crane 4, ei bine, este aproape identic. Are aceleași specificații, doar că de data asta au scos acea luminiță LED, au scos indicatorii de aici de la motoare și acum avem un preț mai ieftin. De asemenea, avem și această culoare specifică seriei de Cinepeer. O mai găsim de asemenea și la Weebill 3E. Ce văd la foarte multe review-uri de gimbal e că iau gimbalul și alergă cu el și ne dă o comparație între handheld alergat versus gimbal alergat. Apoi, normal că imaginea filmată cu un stabilizator va fi, ei bine, mai stabilă. Așa îmi dau seama că nu folosesc foarte des gimbalele, dar în realitate folosim un stabilizator pentru mișcări mai mici, mai suave. Acolo se vede cu adevărat stabilizarea. Vreau să imite ca și cum camera este pe șine, ca și cum folosim o macara, spre exemplu. Toate cadrele pe care le veți vedea în acest clip sunt făcute cu Crane 4E la 30 de fps-uri fără slow motion. De multe ori când vedeți slow motion, e bine, s-a încercat acoperirea unor mișcări care n-au fost foarte stabile. De asta vreau să-l testez la sânge și să vedem ce poate. Din prima începem cu un simplu mers, nici prea rapid, nici prea lent. Aici mă interesează să văd cum stabilizează sau mai degrabă cum elimină verticala, acea mișcare de sus în jos pe care o ai atunci când mergi. Și după cum bine se vede, este aproape insesizabilă. Aici am folosit lock mode, adică blocarea tuturor axelor. Mi-a plăcut mult zona asta cu soarele, cu plantele și m-am gândit că dă un paralax foarte frumos, așa că am tras încă o filmare, la fel tot așa mers, tot cu lock mode, doar că de data asta am blocat gimbalul la 90 de grade, practic în stânga mea. Eu am mers în față, asta este poziția corectă apropo, deci nu mergi ca și crabul, da, în lateral, nu pui un picior în dreapta și pe aia îl urmezi de celălalt, nu, mergi în față și gimbalul orientat în partea în care filmezi. Și după cum bine se vede, zici că am pus camera cumva, nu știu, ori pe un slider foarte mare, ori am pus camera pe ceva cărucior sau, de ce nu, șine. Pont. Pentru a vedea cât de stabilizată este imaginea, ne uităm tot timpul în colțuri. Acolo se va vedea prima dată dacă există ceva tremurat sau ceva nu foarte stabilizat. În timp ce vedem și alte exemple pe ecran filmate cu Cinepeer Crane 4E, fraților, dacă nu ați venit la Valencia, la Muzeul de Arte și Științe, ar trebui să-l adăugați pe lista voastră de vacanțe, pentru că zona asta este mirobolantă, arhitectura asta este ceva desprinsă din filmele SF și nu o zic doar eu, ci faptul că a fost în nenumărate filme de science fiction și de asemenea seriale TV. Aici lângă este și un fel de grădină botanică și în partea cealaltă a complexului ăsta foarte mare există oceanograficul din Valencia, unde există și balena beluga. Foarte frumos acolo, am fost de câteva ori până acum și vreau să vă spun că merită să vii în Spania doar pentru a vizita oceanograficul. Deci viața maritimă atât de diversă de acolo e wow. Acum să revenim la Crane 4E, care are un design similar cu Weebill 3E. Aici jos găsim touchscreen-ul, foarte important pentru că putem să controlăm absolut tot direct de pe acest ecran și nu trebuie să conectăm la ceva aplicație gimbalul. Iar în stânga avem joystick-ul, joystick care are o cursă foarte lungă și poate fi customizat din meniu, să fie cât de suav vrei. Mi se pare foarte inteligentă poziționarea joystick-ului în stânga și nu aici în mijloc, unde e foarte dubios când pui degetul mare că trebuie să-l tragi un pic în spate și n-ai așa un control foarte bun. Aici în stânga îți permite să întinzi degetul și astfel poți să controlezi joystick-ul neobstrucționând absolut de nicio formă ecranul. Tot aici la joystick avem un detaliu foarte practic. Avem o buză sub care de obicei vii cu degetul mare și asta îți oferă suport și de asemenea buza asta cumva se prelungește pe toată circumferința mânerului, astfel încât vine mănușă pe mână. Este o poziție foarte comodă și de asemenea o să ajute foarte mult atunci când pui ceva greu deasupra, că se potrivește aici cu totul. Mergând pe față avem mânerul cauciucat, avem grip și în față și în spate, mâner în care găsim și bateria, sau mai bine spus bateriile. Avem o autonomie de 12 ore și nu asta este partea cea mai interesantă. Aici jos avem un port USB Type-C PD, adică putem să-l încărcăm în timp ce îl utilizăm, practic o să ne țină pe termen nelimitat și de asemenea încărcarea până la 100% durează doar 2 ore. Chestia asta e foarte importantă pentru mine pentru că am avut și nuntă de 21 de ore și avem posibilitatea să-l încarc în pauze, gen pur și simplu așa de la o baterie externă sau să-l încarc în timp ce îl utilizez. Bă, asta e absolut genial pentru că înseamnă că practic acele 12 ore de autonomie pot fi prelungite la nesfârșit. Lângă portul USB avem și două conexiuni de 1x4 de tip rozetă cu blocaj antidesfiletare, unde poți să spui tu accesoriile, lumină,
cameră BTS, baterie externă sau mânerul de la Geon, care vine de asemenea și cu un suport de încheietură. Am auzit doar lucruri faine despre mânerul ăsta, încă nu l-am folosit, cred că o să-l comand și eu special pentru acest gimbal. Aici în față, bineînțeles, avem triggerul pe care îl putem customiza din meniu și o chestie care mie îmi place foarte mult, rotița, pe care o găsim imediat sub trigger, rotiță care se învârte foarte fin, foarte suav. Aș putea să o descriu că se învârte rectiliniu și uniform, adică nu are un început și final mai dubios, nu, e pur și simplu constant. Și această rotiță poate fi setată să controleze ce axă vrei. În momentul de față o am pe pan și se pare că i-am dat sensibilitatea foarte, foarte mică, astfel încât, ia uite, învârt o grămadă, dar facem un pan constant. Vezi? Sau putem să facem o chestie foarte, foarte mică, ia uite, micuțică. Îmi place foarte mult să văd un gimbal care are o rotiță frontală customizabilă, pentru că nu toate o au. Aici sus avem o placă de montaj cu eliberare rapidă sau un quick release plate, în română apropo sună foarte dubios, trebuie doar să dau de o manetuță aici, am apăsat pe butonul de eliberare și voilà, a ieșit. Este foarte finuță treaba asta de aici, doar vine pe deasupra, a făcut click-ul și atâta. Și bineînțeles are blocaj, asta înseamnă că dacă uiți să pui siguranța, nu cade camera. De asemenea, gimbalul ăsta are și posibilitatea de a pune camera în modul portret. Am aici o manetuță și un butonel, am apăsat, am scos camera, vine cu totul pus aici, ca după aia când o pun la loc să nu trebuiască să o mai calibrez și pur și simplu fac un slide aici pe lateral. Voila, a făcut click-ul, are blocaje automate până când asiguri tu camera, să nu stai cu frică că o să scadă sau ceva de genul ăsta. După care iară apăs pe buton, am făcut slide sus, am scos camera și o voi băga din nou aici pe slide-ul de landscape. Am asigurat camera. Voila, acum șutez din nou landscape. Hai să vedem și cât durează procesul ăsta. Start. Avem aici butonul, am decuplat, am făcut slide-ul și îl punem pe verticală și am și asigurat. Voila! Nu știu cât a fost, dar a fost foarte scurt. Hai și invers. Start. Am decuplat, am apăsat pe buton, am întors, am făcut slide și am asigurat. Și voila! Avem acum iar modul de landscape. Pentru că este un gimbal ce suportă până la 6 kg, partea de sus este foarte încăpătoare. Astfel acomodează o gamă foarte mare de camere, chiar și pe cele mai babane. În sensul ăsta, uite ce am pus pe el. Avem un DSLR și avem, da, un 70-200, fraților. Avem un 70-200 de la greu, tati, nu așa, de la de DSLR, nu de mirrorless. Și așa se comportă. Joacă pasta. Vă dați seama că m-am jucat un pic cu el așa și vă pot spune că da, funcționează perfect chiar și așa. Și nu doar atâta, intensitatea motoarelor este între 60 și 75. Și după cum bine se vede, este chiar agil cu atâta greutate. Nu mai, gata. Exemplul ăsta a luat final. Mamă, cât de greu e. Pentru asta trebuie să mă dau o leacă în spate, să avem loc în cadru, pentru că am creat aici un monstru. Avem 70-200 sus aici, avem o lumină cu un Magic Arm pe rozeta din stânga și în dreapta aici avem un braț extensibil cu un Insta360 X4 pentru BTS. Practic toate exemplele pe care le-ați văzut astăzi în clip sunt făcute cu setup-ul ăsta. Așa am avut bățul extins așa și puteam să-l mut fie mai în față, fie mai în spate. Depinde de ce cadru vroiam să iau. Și a funcționat foarte, foarte bine. Bineînțeles, trebuie să ai un braț de fier ca să reziști la așa ceva. După ce m-am întors din Valencia, am avut norocul să prind un apus mirobolant și m-am dus direct în port să trag câteva cadre cu bărcile. Mă gândeam că o să fie așa frumos iluminate de la soare. Am fost fix pe limită acolo, după cum bine se vede și în cadre, era mai mult blue hour, gen era o leacă în nori ascuns soarele, dar putem să vedem aici stabilizarea excepțională pe care gimbalul ăsta a dat-o. Din nou, nu am stabilizare extra în post și nu avem slow motion de nicio culoare. Și pentru că tot am fost acolo, m-am gândit că, bă, cu siguranță la clipul ăsta se va uita și oameni care poate n-au folosit un gimbal niciodată, poate unii dintre voi poate nici nu știați că există un asemenea dispozitiv care este menit să echilibreze imaginea unei camere și pentru asta am creat o comparație. În momentul de față vedeți efectul unui gimbal în stânga și o cameră ținută în mână în dreapta. Deci se poate vedea foarte clar care este efectul și ba mai mult, camera din dreapta pe care o țin în mână are stabilizare pe senzor, deci nu este lipsită de orice stabilizare, are și ea un pic acolo ceva
dar chiar și așa, bineînțeles, pălește în comparație cu un gimbal. Iar dacă printre voi sunt videografi care poate se gândesc să-și ia sau nu un gimbal, ei bine, această comparație cu siguranță o să vă ajute să decideți treaba asta. Dacă aveți orice întrebare legată de Cinepeer Crane 4e, puneți-o în comentariu, o să vă răspund acolo. De asemenea, în descriere am pus un link către acest gimbal și noi ne vedem data viitoare. Până atunci v-am salutat, numai bine. Pa, pa!